Salutare, dragi prieteni! De la Oradea a venit momentul să vă prezentăm noua noastră crescătorie de reproducție. Este un proiect la care mă gândesc sincer de vreo 2-3 ani de zile și care a luat în sfârșit ființă acum în toamna spre iarna anului 2023. Așadar, ceea ce vă vom prezenta este noua crescătorie de reproducție făcută după un alt, să zic așa, după un alt concept. În crescătoria de acasă am constatat că aeresia nu era foarte bună și că din acest motiv porumbeii sufereau. Și am luat decizia să facem o crescătorie complet diferită. Toată fața este deschisă pentru a pătrunde aerul. Grătarele sunt ridicate la 60-70 de centimetri. Pe fundul crescătoriei puteți să vedeți că există zeolit, un material care o menține uscată și este și antiseptic și foarte bun dezinfectant, cu luminatoare în tavan, cu foarte multă lumină și cu foarte mult oxigen. Bineînțeles că porumbeii sunt extrem de speriați, sunt doar de câteva zile aici și nu sunt obișnuiți deloc cu noua crescătorie. Chiar am în mână un exemplar foarte frumos din porumbei pe care am adus de la Eric Vermander. Periodic vom prezenta acești porumbei. Da, este o combinație Eric Vermander Jostone din porumbei, să zic așa, 100, 700, 100, 800 de kilometri, dar el mi-a căzut în mână să-l iau un pic, să mă uit la el. Este un tardiv, abia este la penultima pană, un porumbel masiv. Așadar, mult oxigen, multă lumină, boxe mari, boxere de reproducție, aduse de la firma Hermes din Germania. Le-am adus de acolo pentru că sunt de o calitate care mie îmi place foarte, foarte mult. Și vom avea aici, și o să vă prezint, 33 de boxe de reproducție. Haideți să mergem și în următoarele compartimente. În primele 3 compartimente sunt masculi. Compartimentul 2 cu 12 boxe de reproducție. Și ultimul compartiment, cel de-al treilea, tot cu 12 boxe. Ideea este în felul următor, că am început să zic așa, să extindem proiectul nostru columbofil, pe care l-am început în anul 1987 cu primii 4 porumbei primiți cadou de la tatăl meu. Am început să-l extindem într-o zonă mult mai profesională, ca să zic așa. Concurăm în acest moment din 3 crescătorii. Crescătoria noastră din Oradea, unde concurăm sub titulatura Familia Tunduc, unde concurăm doar femele și știți cu toții rezultatele că le-am prezentat în filmele noastre. În același timp concurăm porumbei în Germania, la Barcelona Loft, proiectul lui Sorin Zanfir, unde trimitem anual o echipă de pui. Și din acest an și la Timișoara, unde concurăm familia Elie plus familia Tunduc și unde din nou trimitem o serie de pui și de unde o serie de femele va veni și în crescătoria noastră pentru a concura și din Oradea. În același timp am participat după mulți, chiar foarte mulți ani în Ungaria la columbodromul de la Vaț și planul meu este să extind participarea și la alte columbodroame și acesta este motivul pentru care am ajuns la 33 de perechi de reproducție, iar în funcție de evoluția sistemului pe care îl dezvoltăm, probabil numărul acestora va crește. Așa cum știți, ne bazăm pe o selecție foarte dură la concursuri, pe introducerea la reproducție a porumbeilor foarte valoroși, care dau rezultate la zboruri, cum s-a întâmplat și anul acesta, cu locul 1 național general România, care este deja introdusă în crescătoria de reproducție, și cu Bordeaux 146, fratele femelei 002, care a fost locul 1 județean și 3 național Dresda. Masculul s-a întors din Germania în crescătoria de reproducție. Am preferat, datorită valorii liniei din care provine, dar și a calităților porumbelului, să îl aduc înapoi acasă.
Și, așa cum vă spuneam, porumbeii care dau rezultate vor fi aici și, bineînțeles, porumbeii din crescătoriile de unde am adus și de unde avem rezultate foarte bune sau de unde vom aduce în viitor. Linia de porumbei Stichelbaut, câteva exemplare unice și exemplare cu rezultate. Porumbei familiei Chip, prietenii mei foarte buni, de unde avem din cei mai buni porumbei aici și reproducem din ei. Noua introducere, de exemplu, a unei întregi serii de pui în compartimentul nostru de reproducție de la Eric Vermander. O sușă deosebită, de unde greu să vor mai place porumbei, pentru că, din păcate, acum câteva săptămâni porumbeii aceștia au fost furați. Îmi pare rău pentru Eric, un om deosebit, și soția lui, pentru această întâmplare. Și aceștia sunt porumbei pe care ne bazăm în crescătoria noastră, plus, bineînțeles, infuzii din porumbei valoroși din România, pe care le-am prestat de-a lungul anilor. Acesta este proiectul și sunt 100% convins că puii reproduși aici vor fi mult mai buni decât puii pe care îi reproduceam în cealaltă crescătorie, unde, v-am spus, exista o problemă de ventilație pe care am preferat să o rezolv prin construcția unei crescătorii complet noi. Ultimul compartiment este cel destinat pe perioada iernii femelelor de reproducție și în cursul anului puiilor înainte de a fi transferați în crescătoriile de zbor. Aici este Claudiu Milian, omul care se va ocupa, ca să zic așa, de managementul crescătoriei de reproducție. Unul dintre cei mai pricepuți columbofili, nu numai din Bihor, o să mai auziți de el. Locul 3 național general anul ăsta și aproape de Olimpiadă, da? Un pas. Locul 2 gold. Și locul 2 gold național, da. Te-ai umplut de bani. Bunica aici? Care e bunica? Hai. Cum v-am spus, porumbeii sunt destul de stresați, sunt mutați de curând, dar nu arată rău. Soră bună cu 0,50. Da, o femelă foarte, foarte frumoasă, care, culmea, dă rezultate foarte bune la nepoți. La nepoți excepțional. Nepoți, strănepoți. Da. Ucigașii negri a poreclit Claudiu Milian, găsiți la ei pe Facebook. Este o femelă din rasa Stichelbaut, reprodusă din Ennis cu Katia, doi porumbei originali Franz Labef, așa cum v-am spus. Ea este soră cu 0,50, este o filmare cu ea făcută. 546, femela din 2017, o frumusețe la mână, ca și alte frumuseți pe care le avem aici. Nu prins pe campioană un pic, să vedem cum o năpârli, dacă toți suntem aici, măcar să facem în direct. Ea este 998, femela care reușește performanța să fie locul 1 general Matur România 2023. Năpârlită complet. Porumbeii se prezintă foarte bine, așteaptă să-și primească mâncare, nu? Claudiu, ce le dăm în perioada asta la reproducători? Chi 4. Chi 4. Și suplimente. Ce le dai? De exemplu, azi vor mânca sedocol cu proteine. La metele asta mai așa și la apă tricovou. Da, aceasta este crescătoria și noul nostru proiect. De aici vor pleca pui în cele 3 crescătorii, așa cum v-am spus, încercând să câștige campionate atât aici cât și în Germania, plus câțiva pui pe columbodrom sau pe columbodroame. Vom vedea la momentul potrivit. Pentru cei care încă nu v-ați abonat la canalul meu, o puteți face foarte simplu, apăsând un click, apăsând și clopoțelul de lângă, primiți și notificări despre postările noastre, pentru că ele sunt destul de dese în ultima perioadă și venim cu informații noi, în special din crescătoria noastră și despre ce facem aici, dar și cu interviuri interesante cu columbofili de top. Multe salutări de aici, de la Oradea, și dacă v-a plăcut ceea ce ați văzut, lăsați un comentariu cu părerea voastră despre crescătoria noastră. Bineînțeles, și dacă există ceva ce nu v-a plăcut, puteți la fel de bine să o faceți, să ne atenționați, pentru că orice sfat este binevenit. Multe salutări de la Oradea!